Hai, salut fraților, ce faceți? Toate bune și frumoase? Bă, stăteam într-o seară, destul de târziu, stăteam eu așa liniștit în pat, întins, și eram, bă, nu, parcă nu mi-e prea somn. Zic, hai să iau telefonul. Și când iau telefonul, îmi vine mie o idee așa. Parcă am văzut un video pe YouTube cu cineva care încerca să facă un cuțit beret din, nu știu, ceva cap de topor sau ceva de genul. Și eram, po, eu e și șmecher. Eu nu mă știu în a face chestii faine din metale, dar mă gândeam, hai să mă uit așa un pic scurt pe AliExpress, dacă e ceva interesant sau nu. Și nu e o reclamă sau ceva. E mare AliExpress-ul ca și Wish-ul. Și zic, bă, hai să mă uit așa pe site-ul ăstora, am aplicația pe telefon, hai să văd cât costă unul. Și tot am căutat, eu am căutat, și până la urmă dau de unul la 4 dolari și 74 de cenți. Asta însemnând undeva la 20 de lei. Mă l-am comandat. Mi-a venit după vreo lună și ceva, cred. Și zic, hai să-l văd, să-l deschid. Bun, și cam asta am primit. Nu știu dacă se vede ce scrie aici. Ca și idee, nu pare ceva extraordinar de wow. Totuși am dat 20 de lei pe cuțitul ăsta. Cam astea sunt detaliile de pe spate. Vi le voi lăsa aici pe ecran și dați voi pauză dacă sunteți interesați. Mai jos nimic, doar un Bloodhound cu specificul corb de pe spate. Și cam atât. Opa! Haideți să-l deschidem să vedem ce e înăuntru. Adică, mă rog, se cam vede ce e înăuntru. Nu cred că e ceva ascuns aici, dar în fine. Nu știu, cred că asta e doar de design, așa. Eu l-am mai deschis și când l-am băgat înăuntru, o forțat aici și s-o cam rupt cartonul ăsta. Cred că e doar așa ca și design toată treaba asta. Asta e efectiv loading screen-ul default de la Apex. Adică gen, când s-a lansat Apex-ul, cred că a fost prima poză legată de Apex de pe internet. Și acum să vedem cuțitul. Eu i-am rupt din greșeală funia asta și am legat-o aici. Sincer, mi se pare destul de slabă ața asta și nici nu cred că aș mai schimba-o, nu cred că aș mai pune alta, pentru că știi cum e, nu prea arată bine ața asta. Singura chestie care e faza cu ața asta e că poți să-l învârți, știi? Pentru că degetul în gaura asta nu prea intră, nu prea poți să faci tu scheme învârtind cuțitul așa, pentru că nu intră degetul, știi? Intră doar ăsta mic. Și ăsta, cam atât. E un model mai micuț al cuțitului decât ar fi în mod normal. Adică, în mână stă cât de cât ok, dar na, ar fi fost drăguț dacă era un model un pic mai mare. Hai să-l și deschidem, de ce nu? Și cam ăsta e cuțitul. Mie mi se pare genial cum arată. E foarte frumos. El nu vine ascuțit, dar cred că aș putea să-l ascut. Vârful e destul de ascuțit. Adică, cred că dacă l-aș înfige un pic mai tare, m-ar durea. Mie îmi place cum arată cuțitul ăsta, foarte, foarte drăguț. Se văd reflexii așa frumoase în el. Scria pe spate ce tip de metal este ăsta. Pare ok, e un pic cam greu, ceea ce e bine. În mână se ține ok. Nu mi-acoperă, în schimb, toată mâna. Gen, vreo 3 degete, cam așa. Dacă chiar aș vrea să-l țin bine, ar fi numai în 2 degete, 3 maxim. Deja al patrulea vine direct peste chestia asta, care asta cred că ar trebui să fie în afara mâinii. Dar e ok, overall e ok. Arată bine, se simte bine. Până la urmă, na, e cu țin peret. Nu, ce vrei mai mult de atât, nu? Overall, eu nu l-aș numi neapărat un scam, însă nici nu te puteai aștepta la ceva mai mult de la 20 de lei cât am dat pe el. Mie mi se pare un cuțit destul de ok ca și ornament. Cred că o să îl las așa. Mai jucăm cu el pe live-uri când jucăm Apex. De la 20 de lei nu cred că te aștepți să poți să tai pâinea cu el. Însă, niște pateu pe pâine cred că merge. Poate facem asta într-un video următor.
sărbători. Ok, asta fiind spuse, să băgăm mâna înapoi în teacă, pentru că are un vârf destul de ascuțit. Dacă vreți un ornament destul de ieftin, la 20 de lei, puteți să vi-l luați. Până data viitoare, nu uitați, dacă v-a plăcut video ăsta, să dați un like, un comentariu cu o sugestie pentru video următor. Mă gândeam să fac și un video în care vă dau anumite sfaturi legate de Apex Legends. Încă nu știu sigur ce aș recomanda pentru cineva care se apucă acum de Apex, dar mă voi gândi și poate îmi lăsați și voi niște sugestii de recomandări pentru începătorii la Apex. Toate bune, să aveți o zi minunată, o seară minunată, numai bine, pa, pa!